Judectoarea Camelia Bogdan merge la CEDO, după decizia de azi a CJ. Curtea Supremă a respins luni, 19 martie, contestația în anulare prin care judectoarea Camelia Bogdan ataca decizia de fi mutat disciplinar la Curtea de Apel Târgu Mureș. Mutarea fusese stabilit tot de CJ, care a anulat anul trecut decizia CSM de excludere din magistratura judectoarei. Într-o declarație pentru Stiri pe Surse, Roc Camelia Bogdan a anunțat ce se va adresa Curții Europene a Drepturilor Omului, considerând ce a fost încălcat dreptul la un proces echitabil. Camelia Bogdan a fost exclus din magistratul pentru ce a predat cursurii unor funcționari APIA, în perioada în care judeca dosarul IFA, în care Ministerul Agriculturii era parte. Excluderea a fost anulată de CJ, care a stabilit sancțiunea mai blând de mutare disciplinar, timp de subliniere a luni, de la Curtea de Apel București subliniere ti la Curtea de Apel Târgu Mureș subliniere. De subliniere i a fost o victorie importantă pentru Camelia Bogdan. Aceasta a mers mai departe, dorind să se anuleze orice sancțiune. Pe parcursul procesului, Camelia Bogdan a făcut mai multe contestații. Judectoarea a contestat regulamentul CJ, care prevede posibilitatea ca motivarea deciziilor să fie redactat de magistrații asistenți în locul judecătorilor din completul care a dat o decizie. CCR a stabilit ce articolul de lege în baza căruia acest lucru a fost posibil este neconstituțional. Totuși, sublinierei, CJ a respins contestația Cameliei Bogdan. Ulterior, judectoarea a depus cereri de recuzare a unor judectori din completul de la CJ, inclusiv a presubliniere-dinte Iulia Tarcea. Presubliniere din CJ a fost acuzat de Camelia Bogdan ce ar fi în incompatibilitate, deoarece face parte dintr-un complet care judecă o contestație la o decizie a CSM, for în care Tarcea este membru de drept, întrucând astfel articolele 41 sublinierei 42 din Codul de Proceduri Civil. Camelia Bogdan a precizat pentru Stiri pe Surse ce CJ a respins contestația sa ca neîntemeiat, nu ca inadmisibil, ceea ce îi ofer speranțe în privința următorilor pași sublinierei procedurale.